Nu ai nevoie de mulți bani ca să ai un decor de Paște spectaculos. Îți arăt pas cu pas idei simple cum am transformat casa doar cu ouă, flori și puțină imaginație. Detalii cozy care schimbă complet atmosfera. Bună dimineața și bine ați venit la Idei de Decor! Astăzi e o zi cam mohorâtă și cam frig, perfectă pentru a decora la interior. Dar primăvara și-a spus cuvântul, uitați ce mari au crescut acești bujori și ce diferiți sunt de cei din spate în dreapta. Trandafirii și-au dat drumul bine de tot. Din nou bujori, aceștia vor fi de culoare roșie. Și aici un liliac. Un liliac bătrân care săracul se cam usucă, dar mai face niște floricele mici. Le las să facă și după aia am să-l tai. Iar anul trecut mi-a venit o idee să las un lăstar să crească și a crescut extraordinar de frumos și a început să facă și flori și am să las să crească ca o tufă. O zi perfectă de decorat pentru Paște. Aici am o doamnă iepuroaică. O am de mulți ani, am adus-o din Berlin și mă bucură de fiecare dată când o văd. Cutia cu decorațiuni de Paște. Să vedem ce o să folosesc eu din toate aceste minunății. Un adevărat bazar de Paște cu iepurași simpatici. Am aici niște ouă pe care le-am vopsit acum câțiva ani. Sunt chiar coși de ouă naturale și pe care le voi folosi în decorațiune, o să vedeți mai târziu. O pungă cu ouă de plastic. Iar aici am o ghirlandă cu ouă făcute din cartoane de diverse culori pe care tot mai târziu o să vedeți ce o să fac cu ea. Încep cu camera de zi pe care ați văzut cum am decorat-o data trecută și acum vreau să adaug doar niște iepurași simpatici care să dea aspectul decorațiunii de Paște. Mă gândesc să schimb lumânările roșii cu unele albe. Și cum vi se pare? Mai bine cu alb sau cu roșu? Lumânările nu prea stau fix în suport, așa că am să încerc să le înțepenesc. Cum? Pur și simplu încălzind baza lumânării, mă rog, nu așa de mult ca am ars-o, și apoi să o lipesc de suport. Se pare că stă așa mai bine. O și răsucesc un pic ca să se lipească mai bine de suport. Mai atârn câteva ouă și este suficient. Dacă nu aveți așa un suport de lumânări, puteți folosi pur și simplu niște crengi pe care să atârnați niște ouă.
Vreau să mă duc până la găini, dar ce remarc aici? O creangă perfectă pentru decorațiuni mai târziu. A apărut și Miții, care se apropie cam periculos de zona câinilor. Aici este Blacky, care din păcate este o vânătoare înăscută, de-aia le țin separat pisica de câini. Da, Miții, ai provocat-o pe Blacky și ea e cam pe fază. Aduc creanga pentru masa din sufragerie și am ales o vază de cristal mare ca să țină această creangă uriașă, o vază pe care o am moștenire de la soacra mea. Iar acum o mulțime de ouă colorate. Creanga mea e uscată, dar ar arăta fain și dacă ar fi o creangă înverzită sau înflorită. Am să atârn ouă de toate culorile. Am să o fac veselă. Pentru că despre asta e vorba la sărbătorirea Paștelui. Victoria vieții asupra morții, biruința binelui asupra răului, speranța și mântuirea oamenilor. Ghirlandă de ouă de carton. Eu am avut tot felul de cartoane colorate, dar dacă nu ai, din orice carton poți face și să le colorezi în culori diferite, cu puncte, cu linii, cu floricele. Lasă-ți imaginația să se distreze. Am pus-o în dormitor, în colțul meu verde, atâta cât să-mi aducă aminte că este Paște. Astăzi este o zi superbă de primăvară și m-am hotărât să fac mici decorațiuni naturale, normal de Paște, dar cu lucruri din grădină. Așa că am început să culeg niște iarbă, tai câteva flori din muscarii ăștia minunați, câteva flori sălbatice care se găsesc peste tot acum. Dar înainte de a mă apuca de decorațiuni, am adus un ou de rață. Ouăle de ieri le voi pune în frigider, iar oul de rață am să scriu data pe el și am să-l pun în coș până mâine, până îl bag și pe el în frigider.
Mici decorațiuni naturale cu flori sălbatice din grădină. Folosesc aceleași pahare de cristal ca data trecută când le-am pus cu ramuri înflorite de corcodușe. Acum am pus niște paie ca suport pentru oul meu găurit. Am vrut ceva verde și am mers repede în grădină și am tăiat niște crenguțe de lavandă. Și cu niște flori de câmp sălbatice, nu contează de care sunt în momentul ăsta înflorite afară. Și cu astea fac o decorațiune naturală, micuță, drăgălașă. Aici o altă variantă. Am pus apă nu numai în interiorul oului, ci și în pahar, ca aceste floricele să țină cât mai mult. Până la final am făcut 3 variațiuni pe aceeași temă și închipuiți-vă masa de Paște cu astfel de mici decorațiuni pe ea. Am uitat de iarbă, așa că am ales aceste, nici nu știu cum să le spun, sosiere, mici recipiente albe. Se poate folosi orice ceașcă sau un pahar sau un bol de salată. Îndes iarba cum îmi vine, în așa fel încât să fie cât mai ciufulită. Mi-au mai rămas câteva flori de păpădie și rapid și simplu fac încă 2 decorațiuni. M-am hotărât aici pe hol să las cele 3 decorațiuni cu flori de păpădie, iar în rest mai pun niște ouă. Am terminat de decorat și în acest loc drag mie de băut cafeaua care se află pe un hol. Un pahar și-a găsit locul în bucătărie. Și celălalt a aterizat pe insulă. Un desert care îl fac foarte des, niște cookies fără zahăr, cu fulgi de orvăz și stafide și aici am avut 3 banane. Cam la o banană se ia 50 de grame de fulgi de ovăz. Am avut 3 banane, am luat 150 de grame de fulgi de ovăz, se amestecă bine și pui ce-ți dorește sufletul. Eu am pus corțișoară, stafide, cum am zis, și niște nucă. La 180 de grade, cam jumătate de oră și sunt gata.
Astăzi mâncăm de post, așa că am scos din congelator un pesto făcut de mine din busuioc, ulei de măsline, ulei de rapiță, bulion, la care am mai pus usturoi și nucă. Ține foarte, foarte bine în congelator, exact așa cum îl vedeți. Am să-l folosesc cu niște paste integrale. Între timp s-au răcit și cookies. Eu le mănânc așa cum sunt. Soțul meu îi place să le mănânce ori cu miere deasupra, ori cu sirop de arțar. Dragilor, e din nou înorat, dar așa e aprilie. Aș vrea să știu care dintre decorațiunile pe care le-am făcut v-a plăcut cel mai mult. Și cu aceste imagini vă spun Paște fericit sau florii fericite și ne vedem din nou aici pe data viitoare!